se întâmplă săptămânal să primesc mail-uri în care să mi se ofere o carte pe care să o tipăresc. Jobul ăsta e destul de neclar în mentalul colectiv. E ceva foarte dubios aici. Da, între agent literar, tipografie și un om care face afaceri destul de dubioase. Un om care se îmbogățește pe spinarea autorului. Asta este percepția generală. Și este omul care poate ia microfonul în mână și poate vorbi despre orice carte pe care a publicat-o în ultimii 10 ani cu ochii închiși și cu inima acolo. Bogdan, cred că e unul dintre cei mai curajoși oameni pe care știu eu pe piața asta editorială, pentru că nu s-a ferit să experimenteze.